Slăvit să fie numele lui Dumnezeu în veci, amin. În primul rând vreau să vă spun, nu luați aminte la oamenii care vorbesc nonsens. Nonsens. Lăsați-i în pace. Vedeți, în lumea aceasta sunt foarte multe probleme, foarte multe necazuri, foarte multe suferințe și dureri. Vreau să vă ajut să înțelegeți împărăția lui Dumnezeu. Chestiunile privitoare la împărăția lui Dumnezeu. De ce în această lume există atâtea suferințe? Întrebare comună la Dumnezeu. Doamne, dar de ce? De ce? Mulți nu îl întreabă cum, îl întreabă de ce? De ce? De ce? De ce? De ce sunt suferințe în lume? De ce sunt probleme în lume? Ok. Vă citesc din Biblie. Ioan 8. Ioan 8 cu 43. Iisus le-a spus în felul următor: pentru ce nu pricepeți vorbirea mea? Pentru că nu puteți asculta cuvântul meu. Nu puteți să ascultați. Știți cum sunt ăștia care zic: taci, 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 nu, taci, taci. Nu pot să suporte, nu pot să asculte. Pentru ce nu înțelegeți vorbirea mea? Pentru că nu puteți asculta cuvântul meu. Voi aveți de tată pe diavolul și vreți să împliniți poftele tatălui vostru. El de la început a fost ucigaș și nu stă în adevăr, pentru că în el nu este adevăr. Ori de câte ori spune o minciună, vorbește din ale lui, căci e mincinos și tatăl minciunii, iar pe mine, pentru că spun adevărul, nu mă credeți. Cine din voi mă poate dovedi că am păcat? Dacă spun adevărul, pentru ce nu mă credeți? Cine e din Dumnezeu, ascultă cuvintele lui Dumnezeu. Voi de aceea n-ascultați, pentru că nu sunteți din Dumnezeu. Merg mai departe. Iudeii au zis: nu zicem noi bine că ești samaritean și că ai drac? N-am drac, le-a răspuns Iisus, ci eu cinstesc pe Tatăl meu, dar voi nu mă cinstiți. Eu nu caut slava mea, e unul care o caută și care judecă. Adevărat, adevărat vă spun că dacă păzește cineva cuvântul meu, un viac nu va vedea moartea. Ce le-a spus Iisus la acești indivizi străluciți, șmecheri din perioada respectivă? Le-a spus în față: voi sunteți copii ai diavolului și diavolul de la început a fost un înșelător și un criminal și voi faceți poftele. Voi nu sunteți copiii lui Dumnezeu? Vedeți, în lumea aceasta nu toți sunt copiii lui Dumnezeu. Am auzit și eu cântarea aia: we are the world, we are the people, we are all God's great family, so let's start giving. There's a choice we're making of saving our own lives. Nu e așa, măi, oameni, mă. Nu e așa. Nu toți oamenii sunt oamenii al lui Dumnezeu, copiii și familia lui Dumnezeu. All God's family. Nu e adevărat. Nu e adevărat. Sunt copiii lui Dumnezeu și copiii ai diavolului. Există lumină și există întuneric. Există dreptate și există nedreptate. Există viață și există moarte. Nu toți sunt copii al lui Dumnezeu. Sunt copiii Domnului și copiii diavolului. Și în lume există rele pentru că copiii diavolului împlinesc poftele tatălui lor, diavolul. Înșelăciune și crimă. Din cauza asta există războaie. Cine a făcut războaiele? Dumnezeu a îngăduit, zic unii. Dumnezeu a îngăduit pe oameni să facă ce-o face, să trăiască cum o trăi. Din cauza asta sunt războaie, pentru că copiii diavolului sunt activi să facă înșelare, să facă crimă. Din cauza asta există foamete, din cauza asta există boli. Nu că Dumnezeu a îngăduit boală, a îngăduit nenorocire, nu. Dumnezeu nu e adeptul practicilor terorismului apocaliptic. Le am cu cuvintele.
Dumnezeu nu e adeptul practicilor terorismului apocaliptic. Apocalipsa nu e o chestiune de terorism asupra oamenilor, oamenii să fie terorizați. E o chestiune de descoperire. Asta e Apocalipsa. O chestiune de descoperire. Asta înseamnă revelație, înțelegere. Dar există copiii diavolului și există copiii Domnului. Un lucru care l-am învățat, l-am observat la copiii diavolului este că lor le place să vorbească în numele tuturor. Ei când vorbesc, cum e cântarea aia care v-am cântat-o, We are the world, noi suntem lumea, ei vorbesc în numele tuturor când vorbesc. Așa ceva nu se poate. Nimeni nu poate vorbi în numele tuturor, în numele lumii întregi. Nu-i nimeni în poziția de a vorbi în numele lumii. Nu. Nu. Fiecare vorbește în numele celui care l-a trimis. Unii vorbesc în numele diavolului, alții vorbesc în numele lui Isus. Unii vorbesc în numele Domnului, alții vorbesc în numele tatălui lor, înșelătorul Satana, care zice Scriptura, a înșelat națiunile, înșelătorul națiunilor. Masele de oameni întotdeauna au fost înșelate. Masele de oameni au fost înșelate de diavolul. De-aia au fost război, de-aia au fost foamete, de-aia au fost nenorociri. Nu pentru că Dumnezeu le creează, nu, Dumnezeu îi lasă pe oameni. Copiii diavolului practică poftele tatălui lor, diavolul. Ei practică poftele tatălui lor. Și din cauza asta există înșelăciune în lume și boală și așa mai departe, crime de tot felul, organizate și neorganizate. Pentru că sunt mulți care sunt copiii diavolului, la care lor le place să vorbească în numele tuturor. Ei nu sunt în stare să vorbească în numele lor, dar ei se apucă să vorbească în numele tuturor. Din punctul lor de vedere, nu există și copii ai Domnului și copii ai diavolului. Nu! Ei vorbesc în numele tuturor. Ei cred că toți sunt copiii Domnului. Ei așa zic, cum zice Papa de la Roma, că toți sunt copiii Domnului. Dar Biblia și Cuvântul Lui Dumnezeu nu arată asta. Oamenii ies de două feluri. Oameni de stânga, oameni de dreapta. Oamenii a căror lumină este întunericul și oamenii a căror lumină este lumina. Ce se întâmplă în lume din cauza copiilor diavolului. Din cauza înșelăciunii diavolului. Nu pentru că vine de la Dumnezeu nenorocire. Tot felul de teorii apocaliptice. Încălzire globală, nu știu ce boli și nu știu ce molimi și așa mai departe. Toate astea sunt prostii, măi oameni, mă. Prostii. Prostii create de Satana pentru că îi înșală, pentru că înșală masele. De aceea tu personal trebuie să te hotărăști să fii copil al Domnului sau copil al diavolului. E ușor să fii copil al diavolului. Când se duceau la război, fiecare doar își făcea datoria. Doar ăla era ordinul, își făcea datoria. Să conducă tancul în luptă. Altul doar pune proiectilul pe țară. Altul doar conducea trenul spre Auschwitz, că era șofer de tren. Dar era copil al diavolului. Și masele de oameni au fost înșelate. Întotdeauna. De aceea e o hotărâre pentru om, cum zice Scriptura, ieșiți din mijlocul lor, separă-te din mijlocul lor, hotărăște-te să nu fii acolo, să nu fii controlat de bani, să nu faci totul pentru bani, să nu te duci după bani totdeauna, căci dragostea de bani e rădăcina tuturor relelor. Diavolul întotdeauna promite ceva, promite că îți dă, promite că te îmbogățește. Asta e înșelăciunea numărul 1. Îți spune că îți dă. Eu zic și la Iisus, îți dau toată lumea, numai să faci cum zic eu. Dar nu are nimic de dat. Nu are nimic de dat. Diavolul e sărac. Diavolul e întuneric. Și există viață și viață din belșug. La Dumnezeu. Alege.
să fii un copil al lui Dumnezeu. Alege să fii victorios. De când am fost copil, nu mă interesa dacă joacă Steaua cu Dinamo, ținem cu câștigătorul. Care câștiga, ăla era preferatul meu. La fel, Samu. Care câștigă, ăla e preferatul meu. Suntem în pragul alegerilor în America. Îmi vine să râd. Sunt unii care cred că Biden va fi președinte. Încotro se îndreaptă lumea asta. Încotro. O să accepte americanii să-și predeie armele dacă li se cere. Pe dati ce sunt armați. Tocmai ca să nu le predeie. Tocmai de aia sunt armați. Indiferent cine va fi președinte în America, americanii nu își vor preda armele. Nu și le vor preda. Nici la Trump, nici la ăla, nici la ăla. Că nu vor. Înțelegeți cum e situația? Există o stabilitate în lume și în legile naturii și în realitate și în adevăr care întotdeauna funcționează în orice împrejurime. Și ideea asta de boală, că vine nu știu ce boală, vine nu știu ce război, nu. Terminați cu calamitățile, terminați cu teoriile apocaliptice teroriste, pentru că nu sunt adevărate. Îți dor închipuiri, îți dor înșelăciuni de la diavolul. Понимаешь, товарищ? Понимай, Boga любит меня. Înțelegeți? Eu înțeleg că Dumnezeu mă iubește. Slăvit să fie numele Domnului Isus, care ne-a adus în împărăția sa veșnică și de neclătinat, care stă. Aleluia! Alegeți adevărul, urmați adevărul, urmați înțelepciunea și cu tot ce aveți, urmăriți-o. Dumnezeu să vă binecuvânteze și vă doresc să umblați în lumină și în lumină. Adică cu Domnul Isus. Căci Domnul Isus a spus, eu sunt lumina lumii, cine mă urmează pe mine nu va umbla în întuneric. Amin. Să fiți binecuvântați, vă iubesc. Și știu că și voi mă iubiți pe mine, cel puțin unii dintre voi. Vă pup.